Salutare și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Lumina reprezintă cel mai important lucru atunci când dorim să obținem filmări de calitate. Pentru că un ring light este foarte scump și nu este întotdeauna de calitate, m-am hotărât să construiesc unul care să fie ajustabil și de asemenea foarte puternic. Am folosit unealta pe care am prezentat-o în videoclipul cu ring light-ul portabil pentru a tăia un cerc într-o bucată de tablă de aluminiu. Am lipit cercul din tablă pe o bucată de foamboard pentru suport și pentru greutate foarte mică. Am tăiat banda de LED-uri în locurile marcate și am lipit-o pe cercul de aluminiu. Cu ajutorul unui pistol de lipit, am refăcut legăturile între benzi. Pe spatele cercului am lipit folie de aluminiu autoadezivă. Pentru a crea un suport ajustabil, am folosit țeavă flexibilă pentru instalațiile de apă. Banda de LED-uri se alimentează la 24 de volți. Pentru ca intensitatea luminii să fie ajustabilă, am folosit un ridicător de tensiune DC-DC booster de 150 de W. Pentru a ajusta intensitatea luminii, am adăugat în serie cu potențiometrul boosterului un alt potențiometru de 4,7 kΩ. Pe firul de alimentare am adăugat și un potențiometru cu telecomandă pentru a putea controla de la distanță. Ajustarea intensității luminii se putea face și cu ajutorul acestuia, dar atunci când filmăm, apar dungi pe filmare datorită frecvenței acestuia. Am instalat întrerupătorul cu telecomandă pentru că are control la distanță și pentru că are câteva efecte de lumină care ar putea fi folositoare cândva. Dacă v-a plăcut videoclipul sau dacă v-a fost de folos, nu uitați să vă abonați și să dați un like. Mulțumesc pentru vizionare!